schimbi intro-ul ăsta. Salut, sunt Biadi și sunt scârbit. Avem nevoie de ajutorul tău. Vrem să transformăm Favorites dintr-o aplicație de mobil într-o adevărată platformă online prin care să-ți oferim și mai multă valoare. Ok, Kickstarter este o platformă americană unde orice om îți poate sponsoriza proiectul. Și văzând că poți câștiga peste $55.000 chiar dacă proiectul tău se învârte în jurul unei salate de cartofi, românii au creat 8 astfel de platforme. Și nu mă înțelege greșit, ar fi o idee chiar bună dacă n-ar fi imbibată de cerșeală la cel mai înalt nivel. Dar nu te îngrijora, deoarece proiectul următor se numește Fericirea și Relațiile și are de toate. Crede-mă! Știai că oamenii fericiți sunt excepțional de buni atunci când vine vorba de familie? Relația cauzală dintre fericire și relații sociale. Adevărul e că prezentarea voastră mă cam întristează. Așa că bagă și mie niște dopamina aia de-a voastră în venă și dăm la pachet o halbă de testosteron să o dau pe gât în troleu. Și cine știe, poate o să mă umflu și eu de fericire așa ca tine. Dar sugerez să o lăsăm în pace pe doamnă, că măcar ea are bunul simț să se ascundă după deget. În schimb, băiatul ăsta prinde curaj și spune de ce ar trebui să le dai bani. Aplicația îți face viața mai ușoară în ceea ce privește relaționarea cu oameni importanți din viața ta. Îți aduce aminte să sun bunica? Îți aduce aminte să-ți suni bunica, Ți-am zis? te ajută să iei un cadou relevant pentru un prieten bun și chiar îți amintește să-i spui la mulți ani de ziua de nume unui client important. Unii oameni chiar se străduiesc să fie niște jigodii, dar pentru băiatul ăsta totul vine natural. Să fim serioși, cu toții mai avem tendința de a exagera câteodată. Dar dacă vii și îmi spui că gunoiul tău de aplicație o să mă facă să mă cap pe mine de fericire, câștigi un loc special în sufletul meu. Vestea bună este că n-au fost sponsorizați până la capăt, deci n-au primit nimic. Și asta mă face să zâmbesc. Și dacă nu mă înșel, da, corect, am și niște lacrimi de fericire. Vestea proastă e că au avut 7 susținători. Știi ce zic? Și vestea tragică este că o să ajungi să-i simpatizezi când o să vezi următorul proiect. De ce? Pentru că la urma urmei ei cer 2000 de lei noi pentru infuzia lor de fericire, pe când Dan Alexe vrea 1.000.000 de lei noi, adică sute de mii de dolari pentru filmul lui despre Gigi. Și crede-mă că nu asta e partea dubioasă a proiectului. Mi-a zis domnul, băi, când te pleci la drum, să ai grijă tu că nu pleci cu proști. Dacă pleci cu proști, poți să mergi cu proști. Dar tu să ai grijă tu să controlezi toată situația. Din greșeli învață. Da, mă, da. În caz că nu te-ai prins, avem de-a face cu un film foarte personal despre cinema, așadar despre psihologia autorului, dar care ne prezintă în același timp situații extreme, captate impecabil, folosind camera telefonului. Pe scurt, el este ateu, încearcă să afle de ce Gigi Becali este credincios și dacă asta nu te-a convins, el insistă să-ți mai arate niște secvențe. Ritualuri mistice. Cât de adorabil, exact asta lipsea. Acum eu sunt convins că nu vrea să râdă de oamenii ăștia, dar nici nu face o treabă prea bună promovându-le cultura, pur și simplu postând secvențe din coregrafia lor. Dar nu totul e negru pe platformele astea. În sfârșit am reușit să găsesc și un proiect bun. Este vorba despre un grup de tineri care vor să revoluționeze vesta antiglonț. Real low and get the noise to me. Terorism, războaie, violență. Iată problemele lumii moderne. Bine, ce-i drept, războaiele și violența nu sunt tocmai probleme moderne. Dacă mă gândesc mai bine, sunt probabil primele probleme ale speciei noastre chiar. Dar hai să continuăm că se merită. În ultimii ani am fost martorii unor evenimente de o cruzime inimaginabilă ce au lăsat cicatrici adânci pe fața omenirii. Cum putem să ne protejăm de această amenințare imprevizibilă? Da, vesta antiglonț e soluția pentru ce au prezentat ei. Echipa noastră vine cu o soluție simplă, practică și eficientă la această întrebare. Pentru că acești tineri revoluționează. Noi nu vorbim de Kevlar sau de alte antichități. Noi vorbim de high-tech. Produsul nostru combate această problemă prin împlinirea a 3 condiții. Mai flexibil, mai ușor și mai ieftin. Mai flexibilă, pentru că amidonul este un lichid, permițând astfel o mai mare libertate de mișcare. Ei folosesc pastă de amidon.
acum nu visa să te protejeze cu adevărat, dar ai libertate de mișcare, măcar vesta asta e bună pentru club. Mă întreb cum de le-a venit ideea pentru proiectul ăsta. Totul a început acum jumătate de an, când lui Andrei, colegul nostru, i-a venit o idee în timp ce mânca ketchup. Mânca ketchup. Doar ketchup? Mă, eu le-aș sprijini pe cât posibil proiectul dacă unul din ei poartă vesta aia și mă lasă să descarc un încărcător de AK-47 în el. De preferat tipul ăsta. Oricum nu ajută prea mult. Pierdeți un om dacă câștigați ajutor. Sacrificiu pentru echipă. Oricum bravo lor, au adunat suma dorită și chiar mai mult. Și ce pot să zic? Și-au câștigat banii de vacanță și de clubăreală. Și înainte să încheiem, aș dori să le mulțumesc zecilor de hateri pentru performanța de a-mi oferi 2-3 opinii în total. N-aș fi crezut că e posibil ca atât de mulți oameni să aibă atât de puține idei în grup. Dar am mai învățat ceva. Dar mai ales mulțumesc tuturor celor care mă susțin. Lăsând gluma la o parte, sunt foarte recunoscător pentru tot sprijinul vostru oferit chiar de la primul clip. Ne revedem vinerea viitoare, dar mai întâi vreau să vă anunț că după următorul episod voi începe să postez câte 2 clipuri pe săptămână. Vinerea despre roast pe aproape orice subiect, deci dacă aveți pe cineva în minte puteți să-mi sugerați și dacă mă enervează și pe mine suficient de mult, facem să se întâmple. Și lunea propun să ne cunoaștem. Aștept clipurile voastre în care mă puteți întreba orice, atâta timp cât și voi răspundeți în același clip aceleași întrebări cât mai creativ posibil și voi integra în episoadele de luni ce trimiteți în limita posibilității. Motivul pentru care nu voi posta lunea următoare și încep abia peste 2 săptămâni este că vreau să aștept să se strângă cât mai multe clipuri de la voi. Eu sunt Biali și voi ați urmărit un nou episod din Spins. Vă pup!